Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeule și Domn al Domnilor, Făcătorul cetelor de foc, a puterilor celor fără de trup, Meșterul celor cerești și pământești, pe care nimeni din oameni nu l-a văzut și nu poate să-l vadă, de care se teme și se cutremură toată făptura, Cel ce-a aruncat din cer pe căpetenia îngerilor, ce dintr-un fie și-a încordat grumazul oarecând și s-a lepădat de slujba sa prin neascultare și pe îngerii săi potrivnici diavolul i-a făcut și i-a aruncat în întunericul din adânca iadului. Fă ca această rugăciune să fie numele Tău cel înfricoșător, să fie de izgonirea Lui, a povățuitorilor Lui, a vicleniei Lui și a taberelor Lui și tot ce a căzut împreună cu dânsul din lumina cea de sus, să-i pui pe fugă, să poruncești să se depărteze, să nu facă nicio vătămare peste robii Tăi acestea, spuneți-vă numele, să ia robii Tăi aceștia puterea tăriei Tale, să calce peste șerpi, scorpii și balauri, că de Tine se laudă și se cinstește toată suflarea, cu frică se slăvește preasfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să Te certe pe Tine începătorul răutății, împotrivitorul și căpetenia și urzitorul vicleniei, Domnul Dumnezeu. El Te-a surpat din mândrie în întunericul adâncului. Să Te certe toată puterea ce a căzut și a urmat voința Ta. Să Te certe pe Tine, Duh necurat, Domnul Savaot și toată oastea îngerilor Lui. Să Te certe pe Tine, Domnul Dumnezeu, care prin cuvânt toate le-a zidit, prin Domnul nostru Iisus Hristos, prin Fiul cel unu născut, cel mai înainte de veci, în chip de negreit și fără de patimă, Cel ce s-a născut din trânsul și a făcut făptura văzută și nevăzută și a zidit pe om. Mai înainte, prin legea firii l-a învățat, cu priveghere îngerească l-a păzit și a necat păcatul cu apă și a desfăcut adâncurile de sub cer și a pierdut pe uriașii necucernici, turnul fără de legilor l-a sfărâmat, pământul Sodomei și Gomorii cu foc și cu pucioasă l-a ars și astăzi stă ca mărturie fumul cel nestins. Cel ce marea cu toiagă a despărțit și pe popor l-a trecut pe destru neudat. Și tabăra păgânătății sub valurile de veci a înnecat-o. Să Te certe, Domnul Dumnezeu, Cel ce la plinirea vremii din fecioară în chip de negrăit s-a întrupat și pe cețile curăției întregi le-a păzit. Cel ce a binevoit să spele prin botez întinăciunea noastră veche. Noi care prin neascultare ne-am spurcat. Să Te certe Cel ce s-a botezat în Iordan și de-a dat nouă prin apă și prin har chipul nesticăciunii. Îngerii și puterile îngerești s-au mirat văzându-Te pe Tine, Dumnezeu cel întrupat, smerindu-Te, când Tatăl cel fără de început a descoperit nașterea fără de început a Fiului și când pogorârea Sfântului Duh a mărturisit unimea Treimii. Să Te certe pe Tine Cel ce a certat vântul și a liniștit viforul mare, Cel ce a izgonit cetele diavolilor, Cel ce din Tine a dat ochilor lipsiți de lumină vedere și celui orb din naștere a noit zidirea cea veche. Celor muți le-a dat grai, a curățit rănile leproșilor, pe morți din groapă i-a înviat, până la gropare cu oameni a vorbit și iadul prin înviere l-a prădat și toată omenirea a tocmit-o să nu mai fie cucerită de moarte. Să Te certe, Domnul Dumnezeu, care i-ai însuflat pe oameni cu grai de Dumnezeu, i-ai însuflat. Amin. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Dumnezească și sfântă, mare și înfricoșătoare, neîndurată numire și chemare facem spre izgonirea Lui, acest potrivnic așișderea certăm facerea și pierderea Lui de rău. Dumnezeu cel sfânt, cel fără de început, cel înfricoșător, Cel nevăzut în ființă, Cel neasemănat în putere, necuprins în Dumnezeire, Împăratul Slavei și Stăpân Otoțiitorul,
care cu cuvântul bine toate le-a întocmit, din neființă la ființă și care umblând pe aripile vântului să te certe pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu ce cheamă apa mării, El o varsă pe fața întregului pământ, Domnul puterilor este numele Lui, să te certe pe tine, diavole, Domnul cel ce cu frică este slujit și lăudat de nenumărate cete de foc, cu cutremur este închinat și slăvit de mulțimi de cete îngerești, de arhanghel, să te certe, diavole, pe tine, Domnul cel cinstit, de puterile ce stau împrejur, de prea înfricoșații heruvimi, cei cu ochi mulți și serafimii cu câte șase ani, care cu două aripi își acoperă fețele lor din pricina dumnezeirii tale, cele nevăzute, nepătrunse de minte, cu două aripi acoperă picioarele lor să nu se ardă de slava ta cea negreită, de mărăția ta cea necuprinsă cu mintea, cu două aripi zboară și umplă cerul strigând, Sfânt, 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 Domnul Savaot plin este cerul și pământul de mărirea Lui. Să te certe, diavole, Domnul Dumnezeu, cuvântul, care în iad s-a pogorât din cer, din sânurile Tatălui, prin întrupare mai presus de fire și din curata și sfânta Fecioară, în chip de negreită în lume, s-a arătat să ne mântuiască și cu puterea cea singură stăpânitoare te-a aruncat din cer și cu totul te-a lepădat. Te-a certat pe tine, diavole, Domnul, că a zis mării, taci, liniștește-te și prin poruncă mare s-a liniștit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care a făcut tine și a luminat ochii orbului. Te ceartă pe tine, diavole, cel care pe fica mai marelui sinagogii cu cuvântul a înviat. Și pe fiul văduvei din gura morții l-a răpit, mamei lui întreg și sănătos l-a dăruit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel ce pe Lazar din morța patra zile putre, ca și cum n-ar fi fost mort și nestricat l-a înviat spre mirarea multora. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel ce lovit fiind cu palma a stricat blestemul și prin împungerea preacuratei sale coaste a depărtat sabia de foc ce păzea Edenul. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care prin scuiparea preacuratului său obraz a șters lacrima de pe fața tuturor. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel care a înfipt crucea spre întărirea mântuirii și prin căderea ta și a tuturor îngerilor de sub stăpânirea ta, te ceartă pe tine, diavole, Domnul, de-a cărui glas pe cruce, ca tapeteasma bisericii s-a rupt în două, pietrele s-au despicat, mormintele s-au deschis, morții cei din veac s-au sculat, te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care cu moartea pe moarte a omorât și cu învierea ta a dăruit viață oamenilor, te ceartă pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu, ce s-a pogorât în iad și mormintele le-a scuturat și pe toți cei legați ce erau ținuți întrânsul i-a slobozit și la sine i-a chemat. Portarii iadului văzându-l s-au spăimântat, oastea iadului ascunzându-se a pierit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care a înviat din morți Hristos Dumnezeu nostru și tuturor a dăruit învierea sa. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care cu slavă la cer s-a înălțat la Părintele Său și a sezut de-a dreapta pe scaunul slavei. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, că iarăși va să vină cu slavă pe noi cerului, cu sfinții îngeri, să judece vii și morți. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care ți-a gătit ție chinul cel veșnic și focul cel nestins și vermele adormit în adâncurile iadului. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, că de tine toate se tem, toate se cutremură de puterea Lui, de puterea Lui cea neîndurată și grozavă. Stăpâne, Doamne Iisuse Hristoase, Mântuitorul nostru, singur care poți ierta păcatele oamenilor, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, treci cu vederea toate greșalile robilor Tăi care sunt de față, spuneți-vă numele, cu știință și cu neștiință. Fără de o sândă, învrednicește-i să se dezlege de tot păcatul cel trupesc sau sufletesc, blestemul arhieresc sau preoțesc, blestemul mamei sau al tatălui sau al fratelui sau al surorii, sau pe sine sau blestemat cu numele lui Dumnezeu sau jurat și l-au călcat,
ori legătură nedezlegată au luat din pisma și lucrarea diavolului sau cu canon de la preot sau legat și dezlegare n-au luat, ca un bun și iubitor de oameni, iartă-i și dezleagă-i. Că Tu ești ajutorul și zidul tare și apărarea împotriva potrivnicului. Tu dai iertare și curățire de greșeală, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, nu sunt vrednic să vii în casa sufletului meu. L-am pustit, l-am surpat, nu mai este loc să-ți pleci capul. Dar pentru că vrei să petreci cu noi și să fii cu noi, ca un iubitor de oameni, să-i curățești și să-i dezlegi pe toți robii tăi aceștia, de orice întinăciune trupească și sufletească, știută sau neștiută, din copilărie până în ceasul de acum, să ierți și să dezlegi învrednicindu-i în toată vremea și în tot locul, să se împărtășească cu prea cinstitele, prea curatele, nemuritoarele, de viață, făcătoarele lui Hristos taine, spre iertarea păcatelor, spre curățirea sufletului și a trupului, cu rugăciunea născătoare de Dumnezeu și a tuturor sfinților care din veac au binecăcut Ție, că Ție se cuvine slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.